Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou videoclip. Astăzi fac partea a doua din top 5 jocuri pentru PC-uri slabe. De data asta am băgat niște jocuri cu cerințe mai mari, cam de ordinul a 1-2 giga de RAM, față de alea care mergeau pe vreo 512, cam așa. Da, tot au cerințe mici. Hai să începem. Pe locul 5 avem un joc așa o leacă mai horror, Dead Space 2. Puteam să-l pun pe primul, să l-am pus pe acesta că l-am jucat și na. Am zis hai să fac topul cu jocuri ce le-am jucat înainte. Așa că Dead Space 2, un joc cam horror, jumpscare-uri și niște carcalași ce nu-ți dorești să-i visezi noaptea. Acum luați de aici cerințele și trecem la următorul joc. Pe locul 4 avem un joc tot așa o leacă horror, Killing Floor. L-am inclus și în topul de acum vreo 3 luni cu top 10 jocuri ce merită jucate pentru că, într-adevăr, chiar merită jucat. V-a plăcut cum am evitat cacofonia? Și ca să nu fac o descriere prea lungă, jocul acesta este ca un Left 4 Dead, numai că, evident, are cerințe mult mai mici și chiar în unele situații e mult mai distractiv. La jumătatea topului avem un clasic în ceea ce privește shooterele, Call of Duty World at War sau Call of Duty 5. Jocul acesta mi-a plăcut la capitolul gameplay, povestea nu-i cine știe ce, e ca la oricare alt shooter bazat pe al doilea război mondial, însă acest Call of Duty a introdus și modul cu zombie sau nazi zombie, având în vedere că este joc bazat pe al doilea război mondial. Pe locul 2 avem un joc tot așa bazat pe cel de-al doilea război, însă îl face relevant mai mult povestea decât gameplay-ul, deși la gameplay este ceva ce la Call of Duty n-am văzut să fie, și anume niște de-astea, niște kill cam-uri super tari. Ei bine, jocul acesta se numește Brothers in Arms Hell's Highway, ce să mai zic, luați de șerințele și trecem la primul loc. Iar pe primul loc avem tot un joc horror, Painkiller. Nu și-a fost cu mine de-am băgat multe jocuri horror în top, dar mă rog, Painkiller pe primul loc, ca și poveste, ajungi în iad și trebuie să te bați cu armata lui Lucifer. Și o altă chestie ce îmi place mie foarte mult la joc, are o coloană sonoră în timp ce te bați cu carcala aceea, bă, pita lui Dumnezeu, se potrivește așa de bine cu gameplay-ul ca și, nu știu, ketchup-ul și cartofii prăjiți, ca idee. Cam acesta a fost și topul, eu sper că v-a plăcut, lăsați în comentarii tot așa jocuri cu cerințe slabe cu care să fac alt videoclip bazat pe sugestiile voastre și cam atât, în descriere aveți un videoclip cum să vă descărcați orice joc și cam atât, am încheiat, sayonara, ne vedem data viitoare, ciao les!